Salutare tuturor! Eu sunt Vlad Enescu, prezentatorul acestui podcast, iar alături de mine îl avem pe Marius Nica, directorul editorial al ziarului Observatorul Prahovean. Mulțumesc, Vlad, pentru invitație și te felicit pentru curajul de a face acest podcast. Trebuie spus celor care ne urmăresc că inițiativa îți aparține 100% și este o primă emisiune dintr-un sper lung șir de podcasturi pe care tu să le realizezi și doresc de pe acum mult succes. Okay, mulțumesc! Am văzut că acum 23 de ani te-ai introdus în piața aceasta numită presă. Ce te-a determinat să te implici? Bun, cred că nu, eram chiar mai bătrân cu ghilimele de rigoare decât tine. Tu acum cât ai? 17 ani. 17 ani. Cred că aveam 20 de ani, eram student și am văzut o oportunitate în a câștiga un ban. În anii 90, eu sunt un dinozaur față de voi și nu-mi place să vorbesc ca părinții și bunicii noștri pe vremea mea. Era destul de complicat. Părinții mei nu aveau suficiente resurse financiare pentru a-mi oferi ceea ce eu visam la vârsta aia că îmi trebuie și de aceea nevoia de a câștiga un ban fără să le mai cer părinților m-a determinat să intru în presă, prima dată ca și colaborator cât am fost student, după care m-am angajat cu acte în regulă. Da, am observat că ascensiunea ta în presă a plecat de la reporter, ai ajuns redactor șef și chiar realizator și moderator TV. Da. În această călătorie a ta, ai întâmpinat anumite dificultăți ale tinerilor în zona de media, de interpretare a acestora pe ecran? Da, să știi că, uite, ca tânăr și lucrurile nu s-au schimbat foarte mult, deși noi la Observatorul Prahovean, profit să fac reclamă, încurajăm tinerii să vină în zona asta de media. Chiar dacă, spre deosebire de timpurile pe care eu le-am prins în presa scrisă la început, atenție, vorbim de anul 1998, anul 2000, presa scrisă presupunea doar ziare tipărite și asta însemna ca tot ce înseamnă informație în lipsa internetului să fie culeasă direct din teren. Și da, șefii mei de atunci mă trimiteau în diverse zone din Ploiești și din județ pentru a documenta diverse articole. Atunci era un ritm destul de complicat, în sensul în care trebuia să mergi pe jos sau cu mijloace de transport în comun. Nu existau prea multe posibilități financiare pentru a te urca în mașina ziarului și a te duce la locația unde doreai. Trebuia să iei rata, trenul, dacă era în afara Ploieștiului. Și după care veneai, îți scrieai materialul, trecea de cenzura redactorului șef. Și când spun cenzură, nu mă refer la faptul că, nu știu, îmi impunea un stil sau îmi impunea ce să scriu sau vezi că asta nu e bine sau supărăm pe cineva așa cum încă se mai gândește lumea astăzi. Ci pur și simplu era o muncă destul de complicată. Mai veneau oamenii care așezau în pagină ziarul tehnoredactorii și spuneau: știi, e textul cam lung, nu mi încape în foaia de cal care mergea la tipografie. Sunt lucruri pe care, nu știu, acum uitându-mă în trecut, au trecut, iată, 25-27 de ani, care m-au marcat și pe care nu o să le uit niciodată. Dar, repet, ceea ce spun eu acum pare total rupt de realitatea actuală. Da, sunt niște probleme mult mai vechi, care nu se corelează cu problemele actuale, dar acum trebuie ca jurnaliști să se orienteze pe anumite căi care nu ar fi neapărat ortodoxe conform jurnaliștilor din era ta. Da, adică okay. Ar trebui să vă adaptați metodele și tehnicile. Păi da, că uite, Observatorul Prahovean, de exemplu, a fost primul titlu din presa scrisă care a renunțat la varianta tipărită. Cred că se întâmpla undeva în anul 2007. Atunci ne-am dat seama că online-ul este viitorul. Totuși, gândește-te, nu știu, tu când ești născut? În 2005. Atunci aveai 2 ani, da. Când noi am decis să trecem în online, în condițiile în care mulți nu ne dădeau nicio șansă. Însă am văzut oportunitatea asta, faptului că presa scrisă de atunci începuse să cunoască un declin
și am zis că, având în vedere faptul că viitorul este al internetului, hai să renunțăm la partea scrisă și să ne concentrăm pe online. Și am luat-o pur și simplu, atunci erau foarte puține site-uri, doar marile, să spunem, ziare aveau varianta online. Am furat meserie de acolo, ne-am inspirat foarte mult, ne-am documentat ce înseamnă presa online, cum trebuie să scrii, care sunt preferințele consumatorului de presă online și ușor, ușor, odată cu internetul, am crescut și noi. Da, și nu ați întâmpinat probleme în acest lucru? Adică care au fost dificultățile percepției diferite față de piață? Păi, atâta timp cât tu livrezi o informație care, să spunem, pe care tu o consideri utilă cititorului, indiferent că vorbim de cel care citea acum 20 de ani presa scrisă, ziarul efectiv, sau acum un site de știri, cred că nu ar trebui să ai o problemă. Da, într-adevăr, acum e mult mai simplu, mult mai ușor. Există Google, există, dar atenție, nu poți face un material doar reproducând anumite pasaje dintr-un document. Automat, tot ce înseamnă cele 5 întrebări, unde, cine, când, cum, trebuie să răspunzi la ele, indiferent de cum arată un articol și ce temă abordează. Nu știu să zic, mă întreb de probleme. Da, apar în fiecare zi probleme, important este să le și le rezolvi. Da, problema cea mai mare ar fi că acum tinerii se bazează mai mult pe surse de informare alternative, cum ar fi rețelele sociale, decât pe anumite surse de informare clasice, cum ar fi ziarele, publicațiile, televizorul. Da. Și acest lucru dăunează, deoarece anumite rețele sociale promovează informații false, manipulatoare, care conduc tinerii către o viziune greșită asupra adevăratelor știri. Da, aici sunt perfect de acord cu tine și e greu. Uite, tu trebuie să știe lumea că tu ești la Colegiul Național elev în clasa 11 la Mate Info, Colegiul Național Mihai Viteazul din Ploiești, unul dintre cele mai bune licee din nu doar din Ploiești, ci și din Prahova și chiar la nivel național. Și voi înțelegeți diferența între o informație aruncată sub forma unui pseudo site de știri pe rețelele de socializare, da, și ceea ce înseamnă o informație curată. Eu cred totuși că la un moment dat lumea o să conștientizeze cât de important este să te informezi dintr-o sursă credibilă. Și nu ești atât de tânăr încât să nu-ți aduci aminte de istoria recentă, de exemplu, a pandemiei, da? Și tu ai citit faptul că dacă te vaccinezi, spune un medic X din Statele Unite, un celebru pe care nu-l cunoștea nimeni, da? Că dacă te vaccinezi, nu știu, îți cresc solzi sau îți pune nu știu ce chip sau, din păcate, pe fondul crizei ăsteia, da, foarte mulți oameni au crezut și noi aveam o dificultate reală în a-i convinge pe cititorii noștri să se informeze din surse credibile. E drept că nici instituțiile statului român nu au fost de fiecare dată în perioada pandemiei, cel puțin, niște canale, să spunem, coerente de informare, da? În momentul în care ieșea Arafat în fiecare seară la ora 19 să anunțe apocalipsa, și apocalipsa asta nu mai venea, ca să zic așa, e clar că nici el nu mai devenea credibil. Însă să niciodată nu ar trebui să negăm evidența și faptul că în cercurile noastre de prieteni, rude, apropiați, sigur fiecare are un eveniment nefericit de o persoană care a tras foarte greu, din greu să se vindece de această boală sau, Doamne ferește, a și decedat. Pentru că și virusul ăsta, care acum pare așa o chestie banală, la momentul respectiv chiar putea declanșa forme grave ale unor boli deja existente. Da, de aici putem trage și concluzia că tinerii care au citit anumite articole, cel puțin din cercul meu de prieteni, au avut niște dubii privind sistemul de sănătate al României, deoarece, la fel cum ai zis și tu, Arafat, care este un om destul de influent în sfera medicală, de
smurd, are foarte multe atribuții mai nou, da. A impresionat tinerii, dar pe unii într-un mod eronat, conducându-i către o idee că nu ar fi adevărat nimic din ce se spune, a statului paralel. Da, plastica, exact. Da. Și uite, noi am fost, să spunem așa, acuzați că facem politica ocultei mondiale, eram plătiți de Soros, nu mai știu ce, Big Pharma, ne dădea nouă bani ca să convingem oamenii să se vaccineze. Nu există așa ceva. Există arhiva disponibilă a ziarului, oricând poți introduce cuvinte cheie, da, vaccin sau pericol vaccin sau, și o să vezi că articolele respective se bazau pe niște informații din surse publice, din surse corecte. Acum faptul că Ministerul Sănătății în loc de 10 bolnavi raporta 30, noi nu aveam posibilitatea de a merge în spital și să-i numărăm pe bolnavi, pe cei care au decedat. Te gândești totuși că sunt totuși Ministerul Sănătății. Ok, atunci când au existat derapaje ale instituțiilor, le-am sancționat. Și uite, îmi vine în minte acum un articol în care chiar am sancționat public excesul de zel al forțelor de ordine care în timpul acelei stări de alertă, urgență și așa mai departe, amendau oamenii care se duceau să-și cumpere alimente. O aberație. Deci, da, au fost excese ale instituțiilor statului în perioada respectivă, dar hai să ne gândim acum la rece. Nimeni nu a mai trecut prin așa ceva, nimeni nu știa cât de periculos este virusul respectiv și nici cum să gestioneze problema. Acum cred că dacă ar mai veni o pandemie, nu știu, Doamne ferește, folosim o vorbă populară, cu siguranță nu am mai retrăi momentele acelea. Adică să stăm cu toți închiși în casă, nu cred, decât dacă, nu știu, se întâmplă un cataclism. Da. Încă o dată s-a demonstrat că presa e una dintre cele mai importante puteri ale României, deoarece noi ne bazăm foarte mult pe ce se scrie, nu suntem în momentul de față o țară care să își extragă singură informațiile. Din acest motiv, eu sunt de părere că ar trebui să se îmbunătățească modul de colaborare dintre tineri și media, deoarece tinerii sunt viitorul țării și ar trebui ca aceștia să aibă oportunitatea de a-și face voce auzită. Observatorul am văzut că are inițiative foarte bune în această zonă, dar tot se pot face mai multe lucruri la nivelul județului Prahova, deoarece nu este numai trustul de care aparții și tu prezent. Perfect. Însă, Vlad, e important ca tineri precum Vlad Enescu sau cei care fac parte din diverse ONG-uri, fundații, voi sunteți, și trebuie să spunem lucrul acesta, sunteți unii care ați muncit din greu și veți munci în continuare la un proiect major. Dragi cetățeni care ne urmăriți, Ploieștiul va fi capitala tineretului în 2024. Ei bine, tineri precum Vlad au muncit ca Ploieștiul să obțină acest titlu, da, și calitatea de organizator, iar anul acesta și anul viitor ONG-urile sub patronajul acelei federații din care și tu faci parte vor organiza numeroase evenimente. Da. Da. Tinerii, eu m-aș bucura, de exemplu, ca peste, uite, cel care ne filmează acum are 20, David, câți ani ai? 23 de ani. Uite, 23 de ani. Eu m-aș bucura ca peste 2-3 ani eu să fiu cel mai vârstnic din redacția Observatorul Prahovean și tineri precum tu, da, să vină și să experimenteze munca de jurnalist. Nu e o veste foarte bună pentru colegii tăi, dar Nu, cu siguranță. Să știi că e nevoie și de dinozauri. Chiar dacă ei au dispărut, ei au dispărut din cauza unei catastrofe planetare, nu pe cale naturală. Da. Da, oricum. Și crocodilii încă, să știi că funcționează ca specie pe planeta Pământ. Funcționează, să nu aibă și lacrimi de crocodil, dar aici ajung mai departe. Corect. De asemenea, pe parte de media, ce faceți voi ar fi protecția datelor. Tinerii, în momentul de față, sunt predispuși pierderii datelor personale, deoarece le distribuie anumitor
platforme, publicații, anumite aplicații care au scop dăunător și de asemenea presa nu ajută la acest lucru, la promovarea siguranței digitale, la crearea unui spațiu sigur pentru toți. De acord, însă, uite, cum aș putea eu să conving o colegă de-a ta să nu intre într-o discuție, să spunem, intimă cu un cetățean pe care nu-l cunoaște și să-i trimită fotografii în ipostaze intime, bazându-se pe faptul că cel aflat în spatele ecranului chiar este un tânăr care o iubește sincer și nu va profita de discuția respectivă pentru a lansa în spațiul public niște fotografii sau informații compromițătoare pentru ea. Însă, uite, eu cred că totuși aici s-au făcut niște pași destul de importanți. Prin mediatizarea unor astfel de cazuri în care diverse persoane care au folosit fără acordul celelaltei părți imagini sau documente sau informații cu caracter personal în spațiul public fără acordul victimei, au fost prin mediatizarea unor astfel de cazuri s-a mers până acolo încât cetățeanul care a comis astfel de fapte, care, atenție, sunt penale, da? Codul penal prevede sancțiuni inclusiv cu închisoarea pentru astfel de fapte. Cred că numărul celor care se gândesc că pot face lucrul acesta s-a redus considerabil. Și de la, nu știu, dacă acum 2-3 ani aveam numeroase astfel de cazuri, astăzi, din fericire, s-a redus. E clar, mai e mult de muncă până când astfel de tembeli, că nu pot să le spun altfel, vor dispărea din spațiul online. Da, aici ar fi mai mult problema oamenilor, nu a presei. Deoarece presa își face treaba, mediatizează aceste conflicte ale tinerilor, ale oamenilor. Acum problema este mai mult la sfera de tinere, deoarece cu cât îmbătrânim, cu atât devenim mai înțelepți. De acord cu tine. Uite, că tot vorbim de fenomenul ăsta antisocial. Gândește-te la fel, presa a fost acuzată că prin mediatizarea conflictelor din școli, popular, bătăi între elevi, incită copiii să se bată la școală. Nu, este un nonsens. Îți spun eu că, statistic vorbind, prin mediatizarea unor astfel de cazuri, ce se întâmplă? Poliții, în primul rând, autoritățile statului sunt obligate să reacționeze. Dacă un părinte s-ar fi dus la profesorul sau la diriginte sau la învățător, depinde de ce vârstă avea victima, da? Știți, fata mea a fost bătută de către colegul de bancă. Învățătoarea i-ar fi zis, haideți, lăsați că a fost o joacă, nu vă faceți probleme și așa mai departe. În momentul în care presa mediatizează un astfel de conflict, cu siguranță inspectoratul școlar este obligat să facă o anchetă. Poliția este obligată să facă o anchetă. Și automat, părinții celui copilului agresor vor fi oarecum trași la răspundere pentru faptele minorului. Și dacă noi ascundem sub preș problemele astea, nu înseamnă că ele se vor rezolva. Nu. Eu cred că, din contră, atâta timp cât noi aducem în spațiul public niște fapte reprobabile, da? Care n-ar trebui să se întâmple, cu atât mai puțin în spațiul unei unități de învățământ, fenomenul poate fi mult mai bine monitorizat de către poliție, conducerea școlii, protecția copilului, dacă este cazul, să nu mai spun de comunitatea de profesori și părinți. Da, tot ce este mai important este să existe o comunicare dintre toate aceste organe care au rolul de a proteja oamenii de problemele celorlalți, până la urmă, deoarece absolut, noi ne creăm problemele, nu există problemele de la sine, așa s-a făcut lumea. Corect. Și societatea noastră, în momentul de față, are tendința de a mușamaliza aceste probleme în loc să le rezolve. De exemplu, în cazurile americane, acești oameni care greșesc, cum ai zis și tu, profesori care lovesc copii, fac chestii care nu ar trebui făcute, sunt mediatizați și ulterior nu contează neapărat pedeapsa pe care o primesc prin sistemul judiciar și mai mult reclama negativă pe care o fac ei ca persoane. Și în acest scop
ar trebui și noi să acționăm. Da, aici vezi, iar sunt mai multe unghiuri din care poate fi privită o problemă, da? Și atenție, în niciun caz a nu se interpreta că sunt avocatul cadrelor didactice care comit abuzuri, da? Că vorbim psihice, fizice, cu atât mai rău atunci când sunt combinate cele două tipuri. Însă trebuie să existe o dovadă foarte clară a faptului că un profesor a lovit un elev, știi? Da. Pentru că au fost și situații în care, eu știu, un profesor care a ridicat tonul la un elev care, nu știu, a venit, s-a așezat pe catedră sau a adresat gesturi sau vorbe obscene profesorului respectiv, uman reacționezi, știi? Ok, da. Ar trebui, evident, trebuie să-ți păstrezi calmul, trebuie să fii profesor până în ultima secundă în cadrul unui conflict. Dar dacă i-a spus, te rog frumos, potolește-te sau vino cu părintele la școală și la mine ajunge o sesizare, profesorul respectiv a urlat la copil și l-a umilit în fața colegilor, da? Eu trebuie să mă asigur că chiar așa au stat lucrurile și da. E destul de greu să faci chestia asta, pentru că ghiși ce? Și aici este o altă problemă, lipsa de asumare. Uite, câți dintre colegii tăi ar fi dispuși să vorbească deschis despre profesorii care nu-și fac orele sau care au un comportament neadecvat pentru Colegiul Național Mihai Viteazu? Da, destul de puțin, deoarece toată lumea ține la prestigiu, la modul în care îi percepe lumea. Țin neapărat la dreptul universal al tuturor elevilor de, la educație. Aici este problema, știi? Da. Și acum nici nu poți să învinovățești un elev că nu a făcut nimic în sensul acesta, pentru că este în firea omului să aibă acel instinct de conservare. Ok, dacă eu depun o plângere împotriva profesorului de matematică, păi eu o să mai trec vreodată clasa la disciplina respectivă? Sau cum o să creadă ceilalți profesori despre mine, că sunt, nu știu, un turnător, un om care face rău unui coleg de al lor de catedră și așa mai departe. E destul de complicată speța asta, da. Dar mă bucur că ai adus-o în discuție. Da. Trebuie îmbunătățite informațiile pe care le oferim publicului, deoarece tinerii și oamenii sunt predispuși manipulării și așa trebuie să reducem impactul negativ generat de ceilalți din această zonă a informării publicului, deoarece nu numai presa are un rol destul important în informarea și manipularea oamenilor, dar și televizorul și anumiți oameni, influenceri deveniți peste noapte. Da, de acord. Uite, e foarte greu că tot vorbeai de influenceri. Sunt tot felul de personaje care au devenit faimoase în ultimii ani pe rețelele de socializare. Nu o să pot să fiu de acord cu un influencer care, de exemplu, prin metode de manipulare, cum l-ai denumit tu, îi fac pe copii, de exemplu, aflați informare, chiar și cei de vârsta ta, uite, consumă produsul ăsta care are nu știu ce proteină și dacă tu cumperi proteina asta și o inhalezi, ți-o injectezi, nu știu, găsești tot felul de forme pentru a intra în corpul tău, îți vor crește mușchii, vei arăta ca mine, știi? Aș prefera, de exemplu, ca un astfel de influencer să îi arate calea normală și anume mănâncă sănătos, du-te la sală de sport, fă exerciții, adoptă un stil de viață sănătos și o să arăți ok, da? Nu cu pastile, prafuri și alte minuni de genul ăsta poți avea succes la fete, de exemplu, dacă ești bărbat sau dacă ești domnișoară, dacă, nu știu, porți haine scumpe pe care doamna respectivă, influencerița, le promovează, o să fie numărul 1 din colegiul X. Da, da, aceste metode de marketing dăunează destul de mult percepției tinerilor și nu putem face ceva. Da, vezi că până la urmă e dreptul fiecăruia să se promoveze. Aici ține de felul fiecăruia de a face bani. Da, cum noi la Observatorul Prahovean
niciun fel nu o să vezi vreo poză indecentă, promovarea unor persoane, să spunem, controversate, nu o să vezi niciodată teme abordate, nu știu, sexuale sau mai știu eu ce, da, din zona tabloidă, nu, pentru că am ales, da, să facem presă, așa cum alții ar trebui să aleagă să-și facă, da, să-și facă meseria așa cum trebuie, nu. Ați ales parte de informare. Exact. Ca să nu, da, faceți deși, neapărat un can-can. De acord cu tine, uite, deși și pentru tine, decât să mai ai pe mine invitat și ai avea nu știu ce personaj controversat, da? Cu siguranță audiența pe care tu ai face-o cu, nu vreau să jignesc pe nimeni, nu știu, un cetățean, da? Care are succes într-o anumită zonă a societății, cu siguranță cifrele ar fi mult mai mari. Oricum, văd că ești pe aceeași linie cu mine, ceea ce mie îmi place. Da. Da. Îți mulțumesc, Marius, pentru timpul acordat. Noi ne revedem cât mai curând și vă mulțumesc pentru atenție. La revedere! La revedere!